că cu intru în casă. Zi. Fata a fost văzută în gara Neptun, la trenul de București. Da, mă bucur, foarte bine. Nu mă mai interesează, ia băieții și vin înapoi. Domnul Varlam, v-ați adunat de pe drumuri? De Nicol, văd că a închis telefonul. Măi, că numai de Nicol îți pasă. Nu știu unde e. A venit acasă cu cumpărături, cu prostii, nu știu de unde a avut bani și pe urmă m-a anunțat Senina că pleacă la discotecă. Îmi pare rău, dragă, dar pe mine nu mă ascultă, n-am ce să fac. Simt eu că pe undeva situația asta te cam bucură. Și nu-mi place. În casa asta nu mai mâncă nimic. Mă întreb pe mine? Dar Stella ce face? Așa e că tu ești ocupată. Stella! Ce te deranjează? N-ai mai fost niciodată invitat de o femeie? Nu mă așteptam să mă invite chiar preferata patronului. Amanta lui. Bine, presupun că nu sunt singura. Stai liniștit, nu te mănânc. Doamna Matescu, eu sunt un amărât de funcționar în slujba marelui domn Varlam. Eu nu știu de ce mi-a acordat atâta atenție. Poate că mă plictiseam? Sau poate că vreau să cumpăr secretele Imperiului Varlam? Hmm. Ce te interesează pe tine mai mult? Banii sau femeile? Comandăm? Cum spuneți? Ori îmi spui Amalia, ori tanti, ceea ce îți dai seama că n-aș suporta. Bine. Amalia. Ha! În gard! Așa? Uite, eu nu fuc. Ce frumos! Place, nu? Da. Da, așa, mai așa. Stai așa. Nu vreau să te mai văd tristă. Nu o să mă mai vezi pentru că nu mai sunt aceeași Alexandra. Sandra. Poți să spun Sandra? Hm? Nici eu nu mai sunt același. Da, numai că tu ești actor. Joci când vrei. Minți cu ușurință. De ce aveți voi senzația că noi actorii trebuie să jucăm și în viață? Și ne e foarte ușor să mințim. Să te fie lăsată în camera mea și nici de cum în patul. Stai. Cred că ți-am amințile. Și nu-ți mai aduce aminte. Cred. Haide. Zic că nu-ți place. Zic că nu-ți place. Hai, că nu te cred. Așa-i? Poate că n-ar trebui să vii aici. Ce zici de asta? E, așa consider tu. Eu consider că ar trebui să ne obișnuim cu viața de copii. Să vedem cum e să fii în doi. Să ne iubim, să facem mâncare împreună, să mergem la plimbare, la film. Mihai, să știi că... Nu vreau să mă consider nebună, dar să știi că nu țin neapărat să mă mări cu tine. Înțelegi? Nu. Știi foarte bine că în momentul în care ai fost plecat, mama s-a întâlnit cu maică-ta și-a pus la cale căsătoria noastră. Înțelegi? Și... La un moment dat am considerat o idee foarte bună. Da, și tu ai intrat în joc pentru că ai considerat o idee bună. Ai profitat de chestia asta? Mă rog. Să știi că la început mi s-a părut un joc. Dar am început să mă îndrăgostesc foarte tare de tine.
foarte tare, m-am îndrăgostit de tine. Înțelegi? Stai, ușor, ușor. Hai. Sonia. Stai, tu nu vezi că te iubesc. Gata, te rog. Vai, Dimini, dați-mi drumul, Tudan. Ajută-mă să-i duc în cameră. Da, haide-te ușor, haide-te. Nu, lasă-mă, Tudan, bage. Ce-ai pățit, fata ta? Ce-ai pățit? Papa! Unde-i? De ce nu dăm la ora? De ce nu faci nani? Asta-i Beata? Ce s-a întâmplat? A făcut scandal într-un local. Ești bafar că n-am vorbit cu tine. Papa! Zi-mă, nenorocitule, ce s-a întâmplat? Tantălăule. Papa, zici că o să te întâlnă pe cinste, pe bune? Stă la iau de aici. Hai, tonșoară, hai. Tu să iei mâna după mine, să dormi tu. Hai, ușurier, ușurier. Am fost mai mulți într-o discotecă și... A băut, da? Nu, eu n-am băut. Ia, mângâia cu cine? Nu. Hai, tonșoară, deci te rog frumos să iei mâna pe mine, pentru că vreau să ascult muzică acum. Deci te rog, hai. Muzică, fata ta. Papa. Nenorocito! Nu, te rog! Cric! Ce se întâmplă? Cric! Îmi explici și mie ce se întâmplă? Cric, pe dracu! E Beata! Cricța! Ce greu să ai grijă și de ea nouă! N-ai timp! Dar ce... Stai puțin! Am ajuns. Ai văzut, ai speriat degeaba. N-a fost decât o cină nevinovată. Acum fiecare merge și doarme în patul lui, da? Nu m-am speriat. Să știi că nu orice lucru presupune un gând ascuns. Amalia! De fapt, care e intenția ta? Vrei să-l trădezi pe Varda? Ai nevoie de ceva de la ea, nu? De ce nu spui direct? Intenția mea a fost să te cunosc așa cum ești. Arăți bine. Ești dispus să te afirmi. Deocamdată atât. Ok. Noapte bună. Noapte bună. Niciun bagaj, nimic? N-am venit din mare.